De mititei copii, întotdeauna am încercat să-i ajutăm pe părinții noștri. În ogradă, în grădină, în casă sau pe deal, cu o furcă, cu o coasă, cu un șocan, cu o mătră, cu un chiron, cu o hârleț, cu o cartof, cu o pătlăjică, cu un teas, mai în scurt ca niște copii cum scade. Încă de pe atunci țin minte că părinții noștri ne pregăteau pentru zilele grele de bătrâneți care îi așteptau. Și întotdeauna ne spuneau să ieșim cu minți, să nu ajungem bețăvani sau lodări, ca să aibă și ne să le aducă o cană de apă la bătrâneță. Am crescut mari, ca brazii, gospodari, voinici, puternici, cu volgi la început, am cu jipuri, cu casă, cu 4 etaje, cu soții curvi proaste, cu afaceri, cu pearjă, cu pătlajică, tot înfloritor și cum trebuie. Și eu că a venit în sfârșit vremea când a trebuit să ne gândim și la cana cu apă. Eu și cu fratele meu Valera întotdeauna am încercat să le arătăm părinților cât de tare noi îi iubim, dar modul asta e lucru foarte important. Numai fișorul care poate aduce o cană cu apă proaspătă la căpătâi e fișorul cel mai drag pentru părinții bolnavi, dar așa la care n-a adus o cană cu apă, mai gen nici nu se naște. De aceea noi am început cu șetișorul, după cum am zis, să ne pregătim pentru cana cu apă. Părinții noștri încă erau voiniși, munceau prin ogradă, prin gardină, dar noi de-am început să ne gândim cine să și fișorul și-al adevărat și cum să aducem cana cu apă la căpătâi. Tot a început când Valera a venit pe ascuns la părinți cu o cană de farfor cu desen roșu cu o lebădă albastră pe dânsă. Atunci în mintea mea eu am înțeles că el începe să însepe groapa. Vrea să mă facă de râs în fața părinților și crede că numai el poate aduce și o cană cu apă. Eu când am văzut că așa-i de la, m-am dus repede și am cumpărat o căldare și am alțuit ca o floare, verde, numai bună pentru apa de izvor, ca nu cumva mama sau tata să creadă că eu sunt lodăr și nu pot să găsesc apă la bătrâneță. Valera a crezut că el e mai hâtru și peste o săptămână a venit cu tractorul și a descărcat o balercă de 100 de litri de apă și a pus-o în ogradă și le-a zis părinților: Tată, mamă, nu vă temeți! Eu să am grijă de voi, să nu vă și sete cât ați sta la pat, până să vă îngropăm. Atunci pentru mine a fost clar ca bună ziua că Valera vrea război cu mine. Dacă el vrea război, atunci eu i-am dat război. Peste câteva zile am venit cu niște băieți la firma mea de stroică și am săpat drept în ogradă o fântână frumoasă, adâncă, cu apă limpede ca lacrima, cu bisetcă și cu cruce de 2 tone, cu tot ce trebuie mai scurt. Valera, când a văzut fântână, a turbat. I s-au înroșit ochii și peste 2 săptămâni a venit cu un camaz plin cu năsâp și s-a descărcat peste fântâna mea, pe care eu am săpat-o cu sudoare și cu chin și cu o sândă. Și pe urmă a trecut cu catocul peste dânsa și a sădit iarbă în locul fântânii mele, idiotul. După ce ne-a stăpat fântână, a venit cu brigada lui și a săpat 5 fântâni în jurul fântânii mele, fiecare cu bisercă și cu cruce de 3 tone. Ca să-i răspund cu aceeași monedă, eu am adus 5 bolohani de cianură și i-am aruncat câte un bolohan în fiecare fântână săpată de Valera. Și i l-am atrăjit pe cel puțin 100 de ani înainte, ca să țină el minte. Dar singur am adus 10 excavatorii și am început să săpui azi la marginea satului, cu apă curată, venită din pădure. Am tras ștrubii până la mama și tata acasă, că atunci când trebuie o can de apă, și o can de apă. Dar Valera nu s-a lăsat. A dus și el 20 de excavatori și a săpat la mama de acasă un șans de 20 de kilometri până la Nistru și a tras apă scurgă din Nistru până la mama acasă. A pus filtri ca apa din Nistru și a scurat ca lacrimă. Și cu asta nu a terminat treaba, animala. Ca un frate moldovan, a cumpărat 20 de camazuri cu broaște și le-a descărcat în iazul meu și ne-am plut iază cu broaște râioasă. Atunci eu am înțeles că nu-i de șuguială. Am strâns tot capica pe care o avem, am vândut jiburile și casele și am cumpărat 10 km pătrați de Oceanul Pacific. La fundul oceanului am reconstruit casa părintească, fix așa cum arăta el la noi în sat, cu o gradă, cu grădină, cu bardă înșipt în șiotcă, cu graj de rujenit, cu buruian, cu găini, cu poși. Tot am băgat sub o cupolă de sticlă la 5 km adâncime în Oceanul Pacific ca să șibă apă. Lângă cupolă am construit o stație atomică de filtrare a apei și am tras trubii cu diametru de 5 metri până în casă. Când au văzut că eu am cumpărat o bucată din Oceanul Pacific, Valera a nebunit și-a vândut și el jipurile, volgile și Mercedesurile și-a trimis femeie și cele 2 fete la muncă în Belgrad, o dat casa în arendă, s-a dus la Novosibirsk și-a cumpărat 3 ledacoale nucleare ruginite. Le-au încărcat cu provizii, au angajat marinari și s-a pornit la Polul Nord. 2 ledacoale s-au necat pe drum, tot cu echipaj, dar ultimul ledacol a ajuns cu ghină la Polul Nord și Valera s-a apucat de lucru. Acolo au pus la joc 2000 de urși polari și 10.000 de foși și au arat un iceberg dintr-un capăt până în altul. Piste arătorul a turnat beton și au construit o bază nucleară de tochit ghețari, ca să aibă și împli cana bătrâneților. Baza era construită dintr-un reactor nuclear pentru producerea curentului electric. În jurul generatorului erau montate 20 de milioane de rozeci. În fiecare rozetcă era băgat trainic pentru alte 10 rozeci și în fiecare rozetcă era pus câte un chipitilnic. Fiecare chipitilnic se băga sub apă la 100 de metri, așa că împrejurul ghețarului atârnau 20 de milioane de chipitilnici. Când a tras răceagul reactorului, chipitilnicile s-au înroșit ca para focului și jumătate de Polul Nord s-a lăsat cu 50 de metri în jos în 20 de minute. Eu m-am bucurat pentru că nivelul oceanului s-a mărit și am mai căpătat vreo 1 milion de cubometri de apă în plus, dar jumătate de Europa și America nu s-au bucurat deloc să le și țărna ușoară. Când am văzut că lucrurile au ajuns în așa un hal, m-am suit în cadă și m-am dus la țară, la părinți.
Când am ajuns în satul natal, am văzut numai vrățăși și acoperișul care ieșeau din apă și noroc că casa noastră era pe un deal, așa că i-am găsit pe mama și pe tată pe acoperiș cu o găină în brață. Tot atunci în sat a intrat și Valera cu de acolo. Când ne-am apropiat de casa părintească, mama cu lacrimi în ochi ne-a zis la amândoi: Ei, băiețe, ce-ați făcut, ai, Doamne ferește, dar pe ce voi credeți că nouă ne trebuie atâta apă? Of, Doamne, of. Dar tata, spărat, a zis: Ce-ați făcut, nebunilor? Nu vedeți că-i potop în toată lumea? Atunci eu n-am răbdat și i-am zis drept în față lui tata: dar și nu cumva nu ți-i săti? Nu ni săti, Ivana, nu ni săti. Am nu ți-i săti. Dacă ne eram noi mițăi și ne-ai legat în bești și ne băteai cu cana de aluminiu în cap și ne spuneai: Lotări și sălăbanii, dracul, nu puteți face niciun lucru la cătări. Parcă văd că n-ați pe cine să ne aducă o cană cu apă la bătrâneț. Duvă Dumnezeu, mamii voastre. Valero a fost de acord cu mine. Nu a mai răbdat și a strigat și el lui mama de pe puntele de acolului: Ce, mamă, niște tale nu ți-i săti? Nu ni săti, ei, Valera, ei, n-ai lăsați-i băieței de el asta, s-o necat tățată, ei. Și tot raionul de-a măi, nici nu știu, Doamne ferește, ce să faci, mă, din peste deal, of, Doamne. Amu, nu ți-i săti. Dacă îmi mățățăi noaptea și mă trimiteai cu căldarea în satul vecin după apă, cum îți era? Mai scurt, noi cu Valera ne-am împăcat, dar pe părinți ne-am supărat. I-am luat cu vertaliotă de acasă și i-am dus până în Sahara, în pustiu, unde încă era uscat. Acolo am construit un sarai, i-am închis pe părinți înăuntru, le-am lăsat un sac de tarancă și 10 pachete de sari și i-am încuiet, ca să înțeleagă și înseamnă și săti. Când ne-am întors peste 2 săptămâni, soarele ardea naibii de tare. Saraiul era negrit de căldură. Când am intrat în sarai, tata și mama stăteau jos, mai mult morți decât gii, cu buzele crăpate, ochii afundați în orbite și cu vocile slăbite și răgușite în gânau: apă, apă, măcar o cănuță de apă. Atunci am înțeles că nu ne-am trudit degeaba și că a venit în sfârșit ziua cănii. Am descărcat din grozovicile cu care am venit 10 polobași cu apă de izvor, 5 din Antarctida și 5 din Oceanul Pacific. Am tras șlangurile, am pornit pompile și le-am dat de băut. A doua zi, părinții noștri înflați de vadeancă au închis ochii pe veși. Ne-am întristat și am plâns 2 săptămâni, dar cel puțin am știut că ne-am îndeplinit datoria de copchei buni și cana cu apă nu a întârziat la căpătâi.